Ne-am obișnuit cu imaginea că Ștefan cel Mare a câștigat cele mai multe bătălii, iar Vlad Țepeș a dat cele mai temerare atacuri, și asta nu odată și nici de 2-3 ori. La fel și cu imaginea falsă că Evul Mediu ar fi un lanț continuu de confruntări militare și violente de tot felul. Am ajuns astfel să evaluăm valoarea și impactul istoric al unui domnitor doar în funcție de succesul acestuia pe câmpul de luptă. În realitate însă, războaiele nu au reprezentat nici măcar 1% din activitățile umane din trecut, Evul Mediu fără excepție. Activitățile economice ori intrigile politice ocupau mult mai mult din timpul oamenilor. Din acest punct de vedere, nu Ștefan și nici Vlad nu au fost cei mai de succes domnitori români din Evul Mediu. Există unul care a avut de departe un impact mult mai mare în epoca sa. Acesta a făcut politică la nivelul cel mai înalt, big politics, cum spun specialiștii, politică la nivel supraregional, adică. Căci ce alt domnitor român a reușit să influențeze hotărâtor jocurile politice în Imperiul Otoman și chiar să schimbe sultan pe tron? Vă salut! Numele meu este Adrian Gheorghe, sunt doctor în istorie și osmanistică și membru al proiectului internațional de cercetare Corpus Draculianum, iar în fața oștenilor măriei sale, prezentator al singurului canal științific de istorie medievală din România. Având în vedere că, și mă iertați că mă repet, ultimele episoade nu au reușit să acopere nici măcar jumătate din costurile de producție, ajutorul financiar este mai apreciat ca niciodată. Clausewitz, pe care îl recomand ca lectură obligatorie tuturor pasionaților de istorie militară și politică, ne învață că războiul este prelungirea prin alte mijloace a negocierilor de la masa politicienilor. El reprezintă așadar unul din multele feluri prin care liderii politici își împart între ei feliile de tort și creează ierarhii de putere, adică cine de cine să se teamă, să asculte ori să recunoască drept protector. Prin urmare, războaiele nu au dominat istoria lumii, ci doar mințile cronicarilor. Asta fiindcă războaiele și violența sunt cele mai consumate de către oameni. Știți cum se spune? Sex and guns sell. Vedeți și pe acest canal. Cele mai populare episoade sunt cele cu multă cafteală. Deci, dacă un cronicar îl laudă pe cel care îl hrănește, e musai ca în primul rând să-l însceneze ca pe un mare conducător de oști. Dacă respectivul cronicar vine din mediul bisericesc, îi mai suprapune și veleități pioase, înscenându-l ca pe un mare ctitor de biserici. Știți pe unde bat. În al doilea rând, cronicile și analele medievale sunt marcate de cataclisme, conflagrațiile militare lăsând urme adânci în amintirea comunităților afectate. Nu-i de mirare, deci, că un cronicar ori un călugăr în mănăstirea sa tinde să acorde prioritate evenimentelor violente și destructive și să treacă cu vederea peste evenimentele plictisitoare, banale, de zi cu zi, gen nobilul cutare a fost la Iarmaroc și a făcut afacerea vieții sale, din care au profitat și sute de locuitori ai satelor din prejur. Asta dacă nu cumva respectivul nobil nu a făcut o danie grasă respectivei mănăstiri. Dar chiar și atunci știrea ar fi fost expediată pe 2-3 rânduri, în timp ce războiul lua paginii întregi. Ce vreau să spun este că nu avem voie să ne lăsăm amăgiți de izvoarele noastre narrative. Cronicile și analele sunt selecții tendențioase și personale de informație și consemnează evenimentele cele mai de impact pentru autor ori patronul său. Nu războaiele au dominat istoria, ci politica, adică interacțiunea și negocierile între elitele conducătoare. Prin urmare, nu trebuie să judecăm importanța, impactul ori valoarea unui domnitor, în primul rând prin numărul de campanii și victorii reportate. Vi-l prezint astăzi pe domnitorul cu care nici măcar Vlad Țepeș, care a fost nepot, și poate nici măcar Ștefan cel Mare, nu se poate compara. Fiindcă dacă rețeaua de diplomați a celui din urmă a fost deosebit de vastă, totuși nu a fost nici pe aproape
să pericliteze siguranța tronului vreunui sultan otoman. Vi-l prezint astăzi pe Mircea cel Bătrân, voievodul Valahiei între 1386 și 1418, cel care a avut ocazia să facă sultani în Edirne și nu a scăpat-o, ba din contră, și nu odată. Mai întâi, să înțelegem contextul politic în care a activat Mircea cel Bătrân. Bayezid I a rămas în istorie cu supranumele Yıldırım, care nu înseamnă fulgerul, așa cum greșit ne-au obișnuit vechii istorii și manualele școlare, ci trăsnetul. În mod surprinzător, nu prea a fost iubit de cronicarii otomani. În cei doar 13 ani de domnie, 1389-1402, Bayezid a reușit să dubleze suprafața sultanatului său, care abia de pe acum poate fi numit imperiu. Aceste rapide prefaceri au satisfăcut desigur pe cei care profitau din război, dar au și deranjat pe mulți alții. Spre exemplu, vechea aristocrație a început să se simtă dată la o parte de tot mai mulți birocrații sclavi de origine străină și creștină, sclavi care trebuiau să administreze stăpânirile tot mai vaste. Pe de altă parte, cuceririle au fost mult prea multe și mult prea rapide. Spre exemplu, în Anatolia, Bayezid a eliminat aproape toate emiratele, însă casele domnitoare și oamenii lor s-au refugiat în bună parte la dușmanii otomanilor. În mod normal, cuceririle necesită perioade de respiro, adică cucerești, faci pauză să organizezi și să administrezi, îți apropii pe noi supuși, te asiguri că în noul teritoriu nu ai focare de rezistență și abia apoi mergi mai departe. Bayezid nu a avut timp de așa ceva, fiindcă după o cucerire urma imediat alta. Așa se face că acesta a acumulat dușmani într-un ritm mult mai alert decât a reușit să scape de ei, iar aceștia așteptau doar momentul potrivit să scape de el. Această șansă a fost Timur Lenk, sub steagul căruia s-au adunat toți beii sau emirii anatolieni lăsați de Bayezid fără emirate, iar cei care nu au făcut-o inițial l-au părăsit pe sultan pe câmpul de luptă din fața Ankarei, în iulie 1402. Bayezid a căzut prizonier și a avut parte de cea mai umilitoare soartă. Timur a defilat cu el într-o cușcă de aurcică și apoi a reinstaurat emiratele desfințate de nenorocosul sultan otoman. Probabil de mai putând îndura umilința, sau poate împins într-un fel sau altul de Timur. Dumneavoastră vă dați cu părerea mai jos. Bayezid a făcut ceea ce era interzis de religie. S-a otrăvit un an mai târziu, în 1403. A fost înmormântat cu fast în vechea capitală din Bursa. Dacă vă doriți un episod special dedicat acestui fascinant personaj istoric, puteți da glas doleanțelor dumneavoastră mai jos, ori pe forumul nostru de pe Facebook, ori Reddit. Însă nu uitați să vă abonați ca să sporim ceata de voinici în luptă dârză cu algoritmul YouTube. Bayezid I a avut 4 fii siguri care s-au caftit peste un deceniu imediat după capturarea tatălui său. Aceștia erau Emir Süleyman, Musa, Isa și Mehmed Çelebi. Un al cincelea, mai controversat, Mustafa, avea să apară în scenă mai târziu. Imediat după ce au văzut cum stau treburile pe câmpul de luptă, fiii lui Bayezid au zorit fiecare către curțile lor. Aici trebuie să știți că prinții otomani, după școlirea preliminară, erau trimiși în teritoriu ca să capete experiență pentru afacerile politice și administrative de după moartea tatălui lor. Imediat după Ankara, Emir Süleyman a pus mâna pe Edirne și pe partea europeană a imperiului, iar fratele său mai mic, Mehmed Çelebi, pe Bursa și partea asiatică a acestuia. Însă, după ce mai întâi l-a eliminat pe Isa, care avusese inițial șanse mult mai bune decât el. Bineînțeles că fiecare dintre aceștia a încercat să-și extindă stăpânirea în defavoarea fratelui. Musa și Mustafa intră în scenă în a doua parte a războiului civil. În vara târzie a lui 1402, politicienii europeni au ratat ocazia istorică de a elimina pentru totdeauna pe otomani din cărțile de istorie. Mai precis, concurența dintre ei le-a stat în cale creștinilor.
Până la urmă, fiecare a ciupit cât a putut din imperiul lui Băiezid Trăsnetul și apoi a căzut la pace, socotind că dacă niciunul nu poate să ia mai mult fără să se deranjeze pe concurentul său creștin, mai bine ar fi să-l păstreze pe Bosfor, pe un sultan cât se poate de slăbit și deci controlabil. Așa a scăpat Emir Suleiman, însă deloc basma curată. A trebuit să facă nu puține compromisuri dureroase și umilitoare. Profitând de zarva din imperiu, Mircea cel Bătrân recuperase rapid teritoriile de peste Dunăre pierdute în fața lui Băiezid. Mă refer aici, desigur, la Dobrogea și la Podunavia, care foarte probabil este în zona Timocului și a Banatului Sârbesc de astăzi. Aceste succese ar fi un argument împotriva tezei bazate pe proastă deșifrare a unor cronici otomane, cum că Mircea ar fi participat la bătălia de la Ankara și mai mult decât atât ar fi fost singurul alături de niceri care nu l-ar fi trădat pe Băiezid, luptând alături de el până în ultima clipă. Despre acestea mai multe într-un episod viitor. Suleiman a trebuit să recunoască printr-un tratat semnat în septembrie-octombrie 1402 autonomia și extinderea stăpânirilor lui Mircea, așa cum o făcuse și în cazul Bazileului Bizantin, care tocmai recuperase o parte din litoralul Mării Negre. Aceasta nu a împiedicat însă reluarea de către Mircea a operațiunilor militare anti-otomane prin 1404, operațiuni care au condus în următorii 2 ani la extinderea stăpânilor sale de peste Dunăre. Acestea incluzând chiar orașul Silistra, Dârstor, unul dintre cele mai importante sălașe de acângii otomani. Situația avea să se schimbe un an mai târziu, după ce Suleiman își calmase prin tratate vecinii creștini și își consolidase puterea în Rumelia. Numai că aceste compromisuri dureroase cu vecinii afectau aristocrația militară, adică tocmai pe cei care îl țineau pe tron. Pentru a-și mulțumi susținătorii interni, care trebuiau să-l mai și ajute să-l alunge pe Mehmed din Anatolia, sultanul din Edirne a trebuit să facă alte compromisuri, care riscau însă să le afecteze pe cele precedente cu vecinii creștini. Așa se face că din 1404 reîncep confruntările între Mircea și acângii otomani, care, precum am arătat aici, din asta trăiau. Ei o duseseră bine atâta vreme cât imperiul fusese în continuă expansiune. Așa cum compromisul cu acângii l-a supărat pe Mircea, aceeași politică i-a iritat și pe alți vecini vizați de atitudinea belicoasă a partizanilor lui Emir Suleiman. Curând s-a născut o rețea supraregională de lideri politici deranjați de ambițiile sultanului din Edirne. Isfendiar din Kastamonu, Giuneid din Izmir, Mircea cel Bătrân și împărații bizantini Ioan al VII-lea și Emanuel al II-lea Paleologul. Aceștia au căutat soluții rapide de îndepărtare a ghimpului comun. Singura soluție era un alt fiu al defunctului Băiezid, fiu care, sperau aceștia, ar fi avut o atitudine mai puțin belicoasă. Rapa de lansare era desigur Anatolia, în special din Kastamonu, care era riveran Mării Negre, iar luntrașul, Bazileul din Constantinopol. Însă, cel care avea rolul cheie în punerea pe tron a prințului pretendent era voievodul Valahiei, Mircea cel Bătrân. Știm cu destulă certitudine că trimișii lui Mircea au negociat la Constantinopol și în Anatolia chiar, cu lideri locali musulmani amenințați de pretențiile lui Emir Suleiman de restabilire a imperiului tatălui său și deci de lichidare a emiratelor de pe coasta Mării Negre și Mării Egee. Către 1410, multiple oale au început să se spargă în capul lui Emir Suleiman. Atât politicile sale de compromis, cât și ambițiile sale în Anatolia s-au întors împotrive. Curând, a trebuit să constate pe propria piele că Mehmed era stăpânul stabil al Anatoliei și imposibil de îndepărtat, iar liderii de acângii se cam săturaseră de să nu primească la discreție, mână liberă, să facă ceea ce făcuseră în timpul tatălui său,
Musa a fost trimis din Sinop în Valahia cel târziu în 1409, rămânând o perioadă la curtea lui Mircea, de unde încerca să nuade relații și să câștige susținători interni otomani, în special tocmai pe nemulțumiții acângii. Potrivit unei surse otomane descoperite acum câțiva ani, solii lui Mircea l-au preluat pe Musa direct din Anatolia, mai precis inițial tocmai din Karaman. Musa ar fi fost momit și cu o promisiune matrimonială, Mircea oferându-i pe una dintre fiicele sale. Potrivit unui alt cronicar otoman, Musa nu ar fi trecut direct în Valahia, ci ar fi așteptat câteva luni în Anatolia, unde era susținut de emirii din Isfendiar, Karaman și Germian. Unii istorici au ignorat complexa activitate diplomatică a lui Mircea în Anatolia și au pretins că Musa ar fi fost trimis în Rumelia de însuși Mehmed Celebi, chipurile ca să destabilizeze domnia fratelui său, ceea ce i-ar fi înlesnit luarea tronului din Edirne. Istorica cu cel mai lung nume din întreaga istoriografie românească, trageți aer bine în piept, Maria Matilda Desca Alexandrescu Bulgaru este singura care a reliefat complexitatea acestui context politico-militar. Odată cu trecerea sa în Anatolia, Emir Suleiman a pus în pericol existențial o serie de lideri locali. Totodată, ca să-și asigure spatele, a dat mână liberă a cânghiilor ca să jefuiască Valahia. Cum vom vedea în continuare, era prea puțin față de cât își doreau aceștia. Asta cu atât mai mult cu cât acângii nu erau deloc fericiți cu recunoașterea de către Emir Suleiman a stăpânirii lui Mircea asupra Dobrogei, unde se aflaseră importante cuiburi de acângii. Tot această talentată istorică, prea devreme trecută în uitare, bazându-se pe doi cronicari otomani târzii, a arătat că legăturile lui Mircea cu emirii anatolieni erau cu mai bine de un deceniu mai vechi. Voivodul român le-ar fi acordat refugiu încă de pe la începutul anilor 1390, în urma fulminantelor campanii ale lui Bayezid Trăsnetul în Anatolia. Se poate așadar ca un motiv principal al campaniei lui Bayezid în Valahia, campanie care a condus la bătălia sau bătăliile, despre asta într-un episod special de la Rovine, să fi fost tocmai acest ajutor. Cum o ciudată, monstruoasă, ea zice, coaliție între doi adversari de temut, trebuia să-l aducă pe Musa pe tronul din Edirne, Mircea și acângii. Do you want to form an alliance with me? Absolutely, I do. Good, excellent. Mircea era cu totul nemulțumit de raidurile acângiilor în teritoriile sale și îl învinuia pe Suleiman pentru aceasta, iar acângii erau nemulțumiți că nu fuseseră lăsați să jefuiască și mai mult, și nu doar pe Mircea, și pe ei și pe colo pe venețieni. Pentru unii vecini, Suleiman era prea agresiv, iar pentru unele grupări otomane, sultanul era prea împăciuitor cu vecinii creștini. Greu să faci pagaturi ca Van Damme între astfel de așteptări. Un izvor otoman descoperit de curând ne sugerează că Musa a fost proclamat bey tocmai în Valahia, după care a trecut Dunărea, unde i s-au alăturat lideri de acângii și spahiru-melioți. Musa beneficia însă și de suport militar activ din partea lui Mircea. Pretendentul otoman trecuse în imperiu susținut de trupe valahe conduse de Dan, unul din fiii lui Mircea, așa cum ne informează cronicarul post-bizantin Alhohondiles. Musa făcea promisiuni mari de tot. Lui Mircea noi teritorii, lui Ștefan Lazarevici Serbia, dar în ascuns și rivalilor sârbii la fel. Așa interzis. Bizantinilor alte teritorii. La sfârșit, niciuna din aceste promisiuni nu s-a materializat și singurii care au primit satisfacție au fost doar acângii. Într-un an de uneltiri și operațiuni militare împotriva lui Suleiman și în ciuda unor repetate înfrângeri inițiale, Musa lua tronul în 1411, tronul fratelui său, bineînțeles, și dădea mână liberă, absolută, acângilor să-și îndeplinească cele mai umede vise în teritoriile bizantine și sârbești.
După înfrângerile din 1410, Musa trebuise să le facă promisiuni ferme ca să-i determine să facă pasul hotărâtor către el. Mircea a fost ocolit, se pare, de seta cângilor, poate pentru că domnitorul român îl susținuse hotărât, chiar și după ce pierduse primele bătălii, în timp ce Bazileul Bizantin încercase să impună pe tronul din Edirne, în paralel, pe un alt candidat propriu, anume pe un nepot al lui Bayezid. Că Mircea devenise un hub de comunicare între diversi lideri din Balcan și Anatolia, grație strânselor legături diplomatice cu Emiratele Isfendiar și Karaman, o vedem încă o dată prin 1413, când, disperat de incursiunile cângilor în Serbia, Ștefan Lazarevici încearcă să-l activeze pe Mehmed Celebi împotriva lui Musa. Legătura o face Mircea cel Bătrân, iar solii sârbi trebuie să treacă mai întâi prin Valahia, așa cum ne informează însuși biograful oficial al cralului sârb. Sursele nu ne informează despre jocul lui Mircea în acest context. Nefiind deranjat la fel de mult de cângii și realizând că nu e tocmai o idee bună să pui sultan în Rumelia tocmai pe cel care stăpânește cu mână de fier în Anatolia. Foarte probabil Mircea nu s-a implicat prea activ. S-a implicat însă atunci când i-a ajuns cuțitul la os. În 1413, Musa, rămas cu o amintire foarte negativă în toate cronicile, indiferent de origine, pierde tronul în favoarea lui Mehmed, care astfel reinstaurează în mare parte imperiul tatălui său, Bayezid Yıldırım. Mehmed a trebuit, bineînțeles, să satisfacă și el cerințele celor care îl sprijiniseră până atunci. Nu-i de mirare, deci, că suporterii lui Musa au pierdut bunuri și influență în favoarea camarilei lui Mehmed, a cărui putere îi permitea acum să reia politicile belicoase față de vecinii creștini, Mircea cel Bătrân inclusiv. Toate acestea au condus 2 ani mai târziu, în 1415, la o revoltă de proporții, condusă de Bedreddin, un lider religios heterodox, un sufi adică, deosebit de popular, deopotrivă printre musulmani și creștini și a cărui bază de putere era Dobrogea. Motorul acestei revolte a fost aceeași alianță neortodoxă care îl adusese pe tron pe Musa, deci practic cei care pierduseră de pe urma detronării și uciderii acestuia. Dispus fiind să lupte până la ultimul otoman, Mircea juca, bineînțeles, același rol, facilitând sosirea din Anatolia a lui Bedreddin și reinstaurarea sa în Dobrogea. Aliații au activat pe un pretins fiu al lui Bayezid, pe Mustafa, zis Düzme, adică cel fals. În ciuda amploarei acestei revolte, care a afectat deopotrivă Rumelia și Anatolia, succesul aliaților a rămas foarte departe de cel avut de Musa, drept pentru care nu a avut același impact în cărțile de istorie. Către sfârșitul domniei, la o dată greu de precizat, revolta fiind înfrântă, Mircea a trebuit să cedeze presiunii sultanului Mehmed I, să-și recunoască vasalitatea față de acesta, să-i plătească tribut și, foarte probabil, să cedeze Dobrogea după 1417. O să zică unii că Mircea cel Bătrân a schimbat sultan fiindcă a avut ocazia. Dacă ar fi avut-o și Vlad Țepeș sau Ștefan cel Mare, ar fi făcut la fel. Asta însă nu vom ști niciodată. Nu vom ști dacă cei doi erau negociatori și strategi la fel de buni ca Mircea, ori dacă au beneficiat de o rețea de diplomați la fel de talentați. Treaba este că Mircea nu a ratat ocazia și a știut să-și investească resursele necesare. Dar ca să investești resurse, trebuie să acumulezi respectivele resurse, nu? Și mai multe resurse ca în timpul lui Mircea cel Bătrân, Valahia, sau, dacă vreți neapărat, țara românească, niciodată nu au mai avut. De aceea, domnia lui Mircea cel Bătrân reprezintă perioada de maximă glorie a acestui voievodat din mai toate punctele de vedere. După el, Valahia a alunecat pe aceeași cale pe care alunecase imperiul lui Bayezid Trăsnetul după fatidica bătălie din 1402 de la Ankara.
Iar eu dau glorie măriei sale Vlad, nepotul favorit măriei sale Mircea, care ambii vă mulțumesc pentru fidelitate și vă transmit prin mine umilul lor logofăt și Dumnezeu să vă veselească.